gunoi reciclabile pentru deșeuri electronice. Sticle, ceva? Suntem pe primul loc în țară, Ne-am bucurat când am văzut că sunt 80%. Asta e reciclabile? Asta e caz penal, ce spune ei. Să se recicleze, nici eu nu cred că ajung la aceste procente. Tocmai de asta am adus și pe doamne de la tehnică. Spuneți. Pe dumneavoastră ce vă recomandă să fiți președintele instituției? Sunt tânăr, cu drag de muncă. Bine. Nu am luat-o de bună și ne-au trimis. De undeva am spus cantitatea asta. Mi se pare imens. 25 de milioane. Păi nu cred că e... E un pic cam mare. E un pic cam mare. La noi, date acestea, le trimitem către Eurostat. Credeți că sunt reale? Da, sunt reale. Validare înseamnă automat, da, sunt bune și le trimite mai departe? Da. Da, nu merge țara bine, că totul să minte de la cap la coadă. România a avut mulți ani la dispoziție pentru a se alinia la normele europene de gestionare a deșeurilor. Creșterea ratei de reciclare fiind unul dintre principalele obiective. Începând cu 2020, Uniunea Europeană a fixat și ținte de reciclare, pe care fiecare stat membru trebuie să le atingă. Însă, în loc să se apropie de aceste targeturi, țara noastră a început chiar să regreseze în privința procentelor de reciclare, coborând la 11% în 2021. Trebuie create serviciile profesioniste pentru a devia de la groapă și de a ajunge la o performanță de 50-60% de reciclare. Politicienii s-au obișnuit să vorbească cu trebuie și vom face, deși au trecut 16 ani de la aderarea în Uniunea Europeană, timp în care am avut la dispoziție tot ce era necesar pentru a ne apropia de statele civilizate. Europa ne-a arătat care sunt soluțiile și ne-a dat bani să le implementăm, însă România continuă să fie sufocată de gunoi. Angajații de la Serviciul de Gospodărire a Apelor și-au pus mâinile în cap când au văzut dezastrul. În 2 zile au reușit să strângă de pe râul Olt un morman uriaș de peturi, însă în apă au mai rămas încă o dată pe atât. De 4 zile, ce puțin, numai să scoatem pe mal. Astfel de imagini sunt însoțite de obicei de aceeași concluzie. Suntem o societate care nu poate fi educată. Iar această explicație simplistă și eronată le convine celor care sunt cu adevărat responsabili de rezolvarea problemei. Pentru că e mai simplu să spui nu se poate, decât să implementezi un sistem care și-a arătat eficiența în alte țări. Când vorbim despre reciclare, cetățeanul pare prima și cea mai importantă verigă. El are responsabilitatea de a-și separa deșeurile în cel puțin 2 fracții, umedă și uscată. Mai departe, în lanțul reciclării apare firma de salubrizare, care trebuie să vină cu o mașină specială pentru ridicarea deșeurilor reciclabile. Dacă sticla, plasticul sau hârtia au fost colectate împreună, atunci mașina transportă deșeurile la o stație de sortare. Aici sunt împărțite pe categorii. Toate deșeurile reciclabile ajung aici. De pe banda de sortare, ele se împart în categorii așa cum le acceptă reciclatorii. După sortare, deșeurile sunt vândute către centre de reciclare, care le prelucrează pentru a fi refolosite. Camioanele sosesc aici și sunt puse pe cântar, după care materialul este tocat, spălat și pregătit sub formă de fulgi. Practic aici se încheie primul pas de reciclare. Deșeu, materie primă. Însă pentru ca tot acest mecanism să funcționeze, mai e nevoie de o componentă esențială: instituțiile statului. Pe lângă cele locale și județene, care ar trebui să informeze cetățenii și să le ofere infrastructură de colectare selectivă, la nivel central mai avem încă 3 instituții care trebuie să vegheze la buna funcționare a întregului sistem. Administrația Națională pentru Protecția Mediului, ANPM,
este instituția care emite autorizațiile de mediu pentru orice firmă implicată în managementul deșeurilor. Firme de salubritate, stații de sortare, centre de procesare a deșeurilor reciclabile. Autorizațiile emise de ANPM reglementează în detaliu activitatea fiecăruia, trasând reguli foarte stricte. Garda de mediu este instituția care trebuie să verifice în teren respectarea normelor din autorizații și să sancționeze firmele care încalcă legea. A treia instituție importantă este Administrația Fondului pentru Mediu, AFM, care colectează taxe de mediu de la operatorii economici și primării. Cu banii adunați, AFM alocă fonduri pentru proiecte și programe de protecție a mediului. ANPM și AFM au și rolul de a centraliza date despre cantitatea de deșeuri colectată în fiecare localitate din România și despre ce se întâmplă ulterior. AFM primește datele de la primăriile din toată țara, care la rândul lor le obțin de la operatorii economici cu care au contract de gestionare a deșeurilor. ANPM le primește direct de la operatori, deci la baza datelor obținute de cele două instituții se află aceeași sursă. Așadar, în teorie, statul român are toate pârghiile necesare pentru a se asigura că sistemul funcționează ca la carte. Poate urmări traseul deșeurilor și activitatea firmelor implicate în acest proces. Are fonduri prin care poate să educe populația și să încurajeze reciclarea. Are date statistice pe baza cărora poate să facă verificări și să dispună sancțiuni. Și atunci, de ce nu funcționează sistemul? În căutarea unor răspunsuri, am solicitat atât de la ANPM cât și de la AFM să ne pună la dispoziție date cât mai detaliate despre cantitățile de deșeuri ridicate de la populație în ultimii 6 ani. Primul lucru care ne-a sărit în ochi a fost diferența imensă între datele pe care cele două instituții le dețin. Sunt ani în care apar diferențe de câteva sute de mii de tone, dar și ani cu diferențe de 10 de milioane de tone. Asta deși ambele instituții se referă la același lucru, cantitățile totale de deșeuri municipale generate pe teritoriul României. Prima reacție a fost aceea de a reveni cu o întrebare la Administrația Fondului pentru Mediu, bănuind că a fost o greșeală de redactare în transmiterea datelor către redacția Recorder. Este imposibil ca aceeași țară să genereze într-un an 5 milioane de tone de deșeuri, iar în anul următor de 7 ori mai mult. Cu toate acestea, AFM ne-a răspuns în scris că nu e vorba de nicio greșeală și că acestea sunt datele pe care le deține. Uimiți că nimeni din cadrul instituției nu părea să-și fi ridicat vreo problemă cu privire la cifrele din statistici, i-am solicitat un interviu președintelui AFM, Laurențiu Niculaescu, sperând că acesta va fi dispus să ne ofere niște explicații coerente. Alo, bună ziua, Laurențiu Nicolaescu? Da, bună ziua. Isabela Pop mă numesc, sunt jurnalist la publicația Recorder. Vă contactez pentru că lucrez la un material despre managementul deșeurilor și aș vrea să vă întreb dacă ați fi dispus să ne acordați un interviu, poate săptămâna asta? Da, eu nu sunt în țară până miercuri, dar nu știu, dați-mi miercuri un telefon și discutăm. Bine, mulțumesc frumos, la revedere. Ai accesat mesageria vocală. Președintele AFM nu ne-a mai răspuns însă la telefon, deși i-am trimis mesaje în care i-am precizat că dorim o explicație cu privire la discrepanțele uriașe din statisticile instituției pe care o conduce. Am încercat să căutăm o explicație la Agenția Națională pentru Protecția Mediului, cealaltă instituție a statului român care colectează date despre deșeuri. Aici am găsit mai multă deschidere. Am fost primiți de însuși președintele instituției, Laurențiu Păștinaru, un bărbat de 30 de ani care se laudă în presă că tinerețea, ambiția și respectarea legii sunt marile lui aturi. Păștinaru a venit la interviu însoțit de 2 subordonați cu vechime în instituție. AFM-ul primește datele de la primării. Da. ANPM-ul primește datele de la agenții economice. economice. Ar trebui să fie egale? Pe deșeuri municipale, da. Ok. Uitați aici. Am subliniat aici niște diferențe foarte, foarte mari în datele astea. Haideți să ne uităm la 2017, de exemplu. 2017. În datele pe care ANPM le are, s-au colectat 5 milioane de tone de deșeuri în România. În datele pe care AFM le are, s-au colectat 25 de milioane de tone de deșeuri în România, municipale. Da, așa declarat. Germania nivelul ăsta.
Mi se pare imens. 25 de milioane. Sincer vă spun. Deci chiar mi se pare imens cantitatea aceasta. 25 de milioane. Vorbim totuși despre același gunoi. Cum vă explicați diferența asta? Spuneți. Dacă puteți să-mi explicați dumneavoastră cum vă explicați. Vreau să înțeleg și eu de la tehnic. Cum explicăm că doamnele erau în 2019, eu nu eram. Și aș vrea să știu. Poate unele dintre primării au declarat în kilograme în loc să declare în tone. Unde datele sunt mai mici la AFM, este posibil să nu fi declarat toate primăriile. În aparență, da, vorbim despre același lucru și considerăm că ar trebui să fie alb sau negru și strict aceeași valoare. Dar pot fi diferențe de definiție, de interpretare, de mod în care înțelegem termenii. Dumneavoastră, ce explicație aveți? Exact această explicație tehnică. Reținerea cu care șeful ANPM validează această posibilă explicație și jena directoarelor din subordinea sa ne dovedesc, fără niciun dubiu, că în cifrele deținute de statul român este un mare haos. Un haos care ar putea fi risipit dacă instituțiile ar face niște minime verificări ale datelor pe care le colectează. Am vrut să vedem cum funcționează sistemul de raportare dintre primării și AFM, așa că ne-am ales un județ și am solicitat tuturor primăriilor să ne transmită datele privind colectarea, depozitarea și reciclarea deșeurilor. Am ales județul Argeș și pe măsură ce răspunsurile au început să sosească, am identificat rapid o primă anomalie. Comuna Bradu, de lângă Pitești, ne-a transmis că în anul 2021 au fost colectate aproape 3 milioane de tone de deșeuri de la cei 8.000 de locuitori ai săi. Adică mai mult decât s-a colectat în același an pe întreg teritoriul Croației, țară cu circa 4 milioane de locuitori. Ne-am prezentat la sediul primăriei Bradu în căutarea unei explicații. Am niște copii, ca să zic așa, jurnaliști la... Ia, merg la o publicație de București. Ia, mergeți. Așa. Am venit aici să vedem cum se explică astea 3 milioane și dacă au fost trimise mai departe către AFM. Ce știu, 3 milioane de tone? Păi nu cred că e greșit. 221 de tone. Probabil că... Nu știu. Și stai un pic că trebuie să Cine? domnul inspector, în mediul Dragoș. Cine a întocmit-o? Păi, Dragoș. Păi să vină încoace. E virgulă. E virgulă acolo. Da. E o eroare de redactare. Către AFM cum ați transmis? Ați transmis așa, nu? Datele astea sau Nu, care? asta nu este transmisă către AFM, a fost transmisă către dumneavoastră și probabil, cu siguranță, undeva aici, pentru că astea sunt transmise către operatorul de salubritate, către noi. Aici e virgulă, e 2000, cât, aici e virgulă și așa mai departe, pe unde mai sunt. E o eroare de redactare. Către AFM este trimis corect. Este și 1000 reciclate, 2000 adunate, Asta este depozitate. Da. Noi suntem chiar foarte bine față de alte comune. Foarte bine stăm. Deci, până la urmă, dumneavoastră ați trimis cifrele corecte, să înțeleg. Da. Deci, colega mea nu, a fost o eroare acolo, probabil, de asta, a colegei, nu. Că era ceva de ordine de... Da. Oamenii din primăria Bradu susțin așadar că cifrele au fost greșite doar în răspunsul trimis redacției Recorder, în timp ce către AFM au declarat datele corecte. Chiar și așa, văzând cât de ușor poate să greșească o primărie în raportarea unor date și ținând cont că AFM nu pare să verifice cifrele primite, avem o posibilă explicație a neconcordanțelor de 10 de milioane de tone din statisticile acestei instituții. Ne mai rămân așadar statisticile ANPM, care par ceva mai coerente de la un an la altul. Putem însă să ne bazăm pe aceste date? Dacă am răspunde afirmativ, ar însemna că toate greșelile din sistemul de raportare sunt făcute doar de primării, în timp ce operatorii raportează date 100% reale. Ne întoarcem la cifrele pe care le-am adunat din toate comunele județului Argeș și observăm o altă anomalie.
Majoritatea localităților, toate cu același operator de salubritate, au procente de reciclare uriașe, cu mult peste media națională de 11%. În același timp, există comune cu procente scăzute, arondate altui operator de salubritate. Acest lucru ne-a ridicat suspiciuni și cu privire la datele declarate de operatorii economici. Așa că mergem în comuna Râca, cea mai performantă din tot județul în privința procentului de reciclare. Aici, gunoiul generat de săteni apare ca fiind reciclat în proporție de 69%. Le separați acasă, plasticul, hârtia? Nu, separat așa, deocamdată nu. Că nu avem... Trebuie să le pui undeva separat, nu să le arzi. Și n-aveți unde? Nu, o singură problemă. Și nici aia nu e suficient o săptămână. Dar saci de reciclabil nu vă dă? Nu, la noi la Râca nu. Doar am fost vice, ce naiba. Uitați, în România, rata de reciclare e cam de 15-16% în țară. Și aici s-ar face, să știți. Dar știți cât e la dumneavoastră la Râca? De astea reciclabile? 70? Ce nebune. Asta e caz penal, ce spun ei. Ce aveți? E caz penal, nu trebuie registrat. Nu merge țara bine, că tot să minte de la cap la coadă. Urmărim mașina care trece prin comună pentru a ridica deșeurile reciclabile și constatăm că aceasta se oprește doar la magazinele din sat. Noi suntem cu Minzrâca, facem toate chestiile. Suntem pe primul loc în țară, Să ne-am încadrat, să știi. Dumneavoastră adunați. Dar dacă stă un cetățean mai în vârstă, la jumătate de kilometru de aici, vine el cu sacii până aici? Astea sunt al meu, da. Deci astea sunt doar ale dumneavoastră, nu? Niște protedează, acum le bagă în sobă. Ușor! Nu, acum nu mai. Totul merge la foc. Observând că le monitorizăm activitatea, oamenii de la firma de salubritate încep să le împartă sătenilor saci pentru deșeurile reciclabile. De ce puneți saci acum? Logic, pentru a recicla în ei, nu? Păi și de-abia acum, până acum nu i-ați mai pus. Păi s-a dat la început. La început cui? Că am mai trecut pe alte străzi unde nu le-ați mai lăsat. Am lăsat în spate, cum? Dar cum te va veni ideea asta de-abia acum? Nu mi-a venit acum, așa am făcut-o mai mereu. Știți ce ați primit aici? V-au aruncat ceva în curte. Ce a aruncat? Știți ce e? Nu știu. Ce e, mamă? Pentru ce? Ați mai primit vreodată? Nu, ce e, mamă? Pentru reciclare. Ce? Pentru gunoi? Sau pentru ce? Da. Da? N-am primit. N-ați mai primit? Nu. Dar ce se pune, mama? Ia spuneți. Hai spuneți cu ce. Reciclabilul se pune. Ce alea? Hârtie, plastic, carton. Sticle ceva? Sticlă. Ei? Da. Bine, mă. Știți pentru ce e ăsta? Pentru deșeuri? Da, pentru reciclabil. Pentru plastic? Plastic, hârtie. Dar ați mai primit așa un sac vreodată? Nu. Aici nu. Adică de când sunt eu, de un an de zile. Nu stau de mult aici. Păi și se va recicla odată cu gunoiul? Mașina vine o dată pe lună, nu știați asta? Asta? Reciclabil. Asta, voastră. Reciclabile pentru deșeuri electronice? Pentru plastic, hârtie. Că trece o mașină verde, dar n-am crezut că sunt deșeuri electrice. Mergem să vorbim cu primarul comunei Râca pentru a afla cum își explică procentul de reciclare de aproape 70%, în condițiile în care, în afara celor câteva magazine, nimeni din sat nu-și separă deșeurile. În total s-au colectat 170 de tone de gunoi. Da. Și haideți să ne uităm la totalul de reciclate. Da, 120 de tone. Da. Da, 10. Nu știu să vă spun, să știți, chiar nici nu. Nu am luat-o de bună și ne-au trimis ei. Dumneavoastră, de unde aveți datele astea? Cine vi le transmite? De la Financiar Urban, firma respectivă care ne dă... Și aveți încredere în ei? Acum ce să vă spun? Dacă ei ne... Acum să mă duc să-i contest sau ce să le fac? Ce să vă spun? Astea sunt actele, asta e realitatea din teren. Ce să vă spun? Bine, asta și vă dați seama că... din teren nu prea corespunde cu actele. Ba,
Că o fi cantitate prea mare, dar nu corespunde. Păi, dacă e cantitatea prea mare pe acte și de în undeva realitate au nu e scos așa. cantitatea asta, că nu au luat-o din nu știu de unde să o... Rău de facem, rău de nu facem. Vă duceți la școală și faceți o lucrare de control, dați un test, un examen și luați, știți că ați făcut de 7 și v-a dat profesorul 9 sau 10, vă duceți să contestați? V-ați dus? Ați dat atâtea examene, vă duceți să contestați? Deci asta e atitudinea. Păi nu că e asta atitudinea, dar acum ce putem face? Ne-am bucurat când am văzut că sunt 80%. Mai mult de atâta ce putem face? Să mergem să zicem, bă, de ce sunt 80% și nu sunt 30%, că noi nu facem nimic în localitate? Dacă primăriile se bucură când operatorii le transmit date statistice mult mai favorabile decât situația din teren, Agenția Națională de Protecție a Mediului ar trebui să reacționeze în fața unor date suspecte furnizate de firmele de management al deșeurilor. Asta e din județul Argeș pe 2021. Și avem ce am subliniat, procentul reciclat, valorificat. Avem comune cu 87%, 90% reciclat și valorificat din toate deșeurile produse. Dumneavoastră vi se pare posibil să se întâmple asta? Să se recicleze efectiv, nu. Să se recicleze nici eu nu cred că ajung la aceste procente. Dumneavoastră v-ați uitat pe datele primărilor și a zis că nu credeți că sunt reale. Ceea ce ține de reciclare. Primăriile au datele de la agenții economici. Da. Și agenții economici vă transmit dumneavoastră aceleași date. Da, dar nu cele pe reciclare. Dar ce date vă transmit? Păi rapoartele cu privire la gestionarea deșeurilor, generarea și gestionarea deșeurilor. Ce cantități sunt? Tocmai de asta am adus și pe doamne de la tehnică să vă explice și dânsele exact procedura în sine, ceea ce primim. Spuneți-mi. Nu, vă rog, aș vrea Nu, pe de asta zic că sunt și probleme tehnice, eu sunt managerul instituției. Asta nu e o problemă tehnică, vă întreb doar ce date primiți. E o întrebare destul de simplă. Aceste rapoarte, normal, uitați, ce dar vi le-am pus la îndemână, uitați-le. Și ce e în rapoartele astea? Aceste date. Primiți niște date. Da. Din comuna X am ridicat 50 de tone de deșeuri. De unde știți dacă chiar s-au ridicat 50 de tone? Garda verifică dacă ei sunt ok, dacă au trimis corect ce ne-au trimis nouă, dacă sunt ok conform autorizației de mediu. Am încercat să aflăm dacă Garda de Mediu face într-adevăr aceste verificări. Însă oamenii din conducerea instituției ne-au pasat de la unul la altul, până au ajuns să nu ne mai răspundă la telefon. Ai accesat mesageria. Am încercat totuși să aflăm dacă ANPM, instituția care colectează date, sesizează Garda atunci când observă cifre suspecte. Dar dacă Garda Națională de Mediu nu primește datele și ANPM-ul primește datele, ce înțeleg eu este că ANPM-ul este primul care poate să zică e ceva greșit Care aici. verifică, corect. Cum verifică? Dacă noi avem anumite incertitudini față de ce au declarat, înștiințăm Garda Națională de Mediu. Și s-a întâmplat asta? Sincer să fiu... Nu, legat de incertitudini de date raportate, nu. Garda de Mediu sigur face controale, vă spun sigur, mai ales la operatorii de deșeuri. 100% la 2-3 luni sunt controlați și puteți să cereți noastră către Garda. De la vârful unei instituții cu peste 2000 de angajați și filiale în toată țara, Laurențiu Păștinaru transmite inutilitate și neputință, iar asta pare să contamineze întreaga instituție. Când vorbim de structuri ale statului cu atribuții în protejarea mediului, efectele neputinței arată așa. Aceste imagini sunt filmate chiar la marginea orașului Costești, care pe hârtie are un procent de reciclare de peste 50%. Situația este similară și în jurul comunei Râca, comuna cu cel mai mare procent de reciclare din Argeș, 69%. Însă contrastul dintre statisticile statului și realitate mai are și altă explicație decât incompetența unor instituții. Cifrele umflate din hârtii ascund interese financiare uriașe, ce oscilează între administrație și mediul de afaceri. AFMI impune anual o țintă de reciclare pentru toate primăriile din țară, iar legea prevede că fiecare tonă de deșeuri aflată sub țintă este taxată. Așadar, primarii sunt interesați să aibă un procent de reciclare cât mai ridicat, pentru că asta îi ajută să evite taxele de mediu.
Și în loc să creeze condiții de reciclare, mulți preferă să accepte cifrele umflate primite de la firmele de salubritate. Însă ce interes au aceste firme să raporteze statistici nereale? Aici răspunsul e mult mai complicat. Dar efortul de înțelegere e necesar, pentru că are legătură cu taxele pe care le plătim și cu aerul pe care îl respirăm. Totul pornește de la un principiu preluat din lumea civilizată și aplicat în cel mai pur stil românesc. Se numește răspunderea extinsă a producătorului. Asta înseamnă că fiecare producător sau importator care pune pe piața din România produse ambalate în materiale reciclabile are, prin lege, responsabilitatea de a finanța reciclarea a minim 65% din cantitatea totală de ambalaje pe care a generat-o. Firma de panificație trebuie să contribuie la reciclarea pungilor în care își vinde pâinea. Firma care pune pe piață iaurt e obligată, prin lege, să plătească pentru reciclarea recipientelor în care își vinde produsele. Iar firma care pune pe piață sucuri trebuie să contribuie la reciclarea peturilor vândute odată cu sucul. Dacă nu o fac, iar ambalajele ajung la groapa de gunoi, acești producători sunt obligați să plătească către AFM o contribuție de 2 lei pentru fiecare kilogram de ambalaj a cărui reciclare nu au finanțat-o și care ajunge să fie depozitat la o groapă de gunoi. E o sumă foarte mare pentru că mulți producători generează zeci sau sute de tone de ambalaje, așa că interesul lor este să impulsioneze reciclarea. Pentru a putea face asta, legea le permite să apeleze la niște intermediari, care preiau responsabilitatea. Este vorba de așa numitele OIREP-uri, organizații în care se pot asocia mai mulți producători și care nu pot fi înființate decât cu aprobare de la Ministerul Mediului. În România există în prezent 16 OIREP-uri care deservesc producătorii de ambalaje. Practic, un producător care trebuie să finanțeze reciclarea a 65 de tone de plastic poate să plătească un OIREP, care să preia această responsabilitate în schimbul unei sume de aproximativ 50 de bani pe kilogram, adică un sfert din taxa de 2 lei pe care producătorul ar fi plătit-o la AFM. Mai departe, OIREP-ul caută în piață un colector de deșeuri, care îi poate dovedi că a reciclat 65 de tone de plastic și îl plătește în numele producătorului. În final, producătorii de ambalaje economisesc sume importante. Firmele implicate în procesul de reciclare câștigă bani în plus, iar statul obține procente de reciclare cât mai mari. După cum probabil ați observat deja, toată funcționarea acestui sistem depinde în mod decisiv de cantitatea de deșeuri pe care colectorii susțin că au reciclat-o, ceea ce ne ajută să lămurim problema de la care am plecat. Interesul firmelor de colectare de a declara cantități cât mai mari de deșeuri reciclate. Escrocheria a fost descoperită anul acesta, când inspectorii antifraudă au mers pe teren și au verificat 7 firme. Conform actelor, între 2018 și 2019 s-ar fi ocupat de colectarea și reciclarea unei cantități uriașe de deșeuri de ambalaje și peturi, 8400 de tone. Paradoxal este că organele statului ajung să depisteze astfel de fraude foarte târziu, după ce firmele respective și-au desfășurat ani la rând activitatea infracțională. Asta deși dispune de un sistem electronic în care toți cei implicați în procesul de reciclare introduc date în timp real. Firma care colectează deșeurile bagă în sistem cantitatea ridicată. Stația de sortare care îi preia deșeurile trebuie să încarce și ea în sistem cantitatea primită. Iar procesatorul final la care prelucrează deșeurile confirmă în sistemul electronic cantitatea ajunsă în fabrica sa. Așadar, pentru ca firma colectoare să declare date fictive, e nevoie ca și celelalte entități să-i valideze minciuna. O simplă cifră suspectă e de ajuns pentru ca statul să poată face verificări pe întreg circuitul și să descopere frauda. Cifrele suspecte sunt peste tot, dar pare că nimeni nu vrea să le vadă. Și haideți să ne uităm la totalul de reciclate, 120 de tone. Da. Asta nu mai știm, să știți. Și totalul este 173 de tone. Aceste hârtii pe care primarul comunei Râca din județul Argeș le privește cu nedumerire, spun că din localitatea pe care o conduce s-au ridicat 170 de tone de gunoi pe durata unui an, din care numai puțin de 120 de tone ar fi fost reciclate. Primarul admite și el că cifrele sunt nerealiste. Da, e un pic cam mare. E un pic cam mare diferența. Să verificăm. Vedem, să vorbim cu firma, să vedem cum procedează de a ajuns la cantitatea asta. Firma Financiar Urban este cel mai mare colector de deșeuri din județul Argeș.
Este patronat de Gheorghe Văsâi, om de afaceri condamnat recent la 4 ani de închisoare cu executare pentru complicitate la abuz în serviciu, într-un dosar în care a fost condamnat și fostul primar al Piteștiului, Tudor Pendiuc. Financiar Urban ridică gunoiul din majoritatea comunelor din Argeș, iar în ultimele date disponibile raporta o medie de reciclare de peste 50%. Ancheta pornită de la o groapă de gunoi în Argeș. 33 de percheziții au fost făcute de DICOT într-un dosar care vizează o grupare care ar fi obținut milioane de lei din reciclări fictive. În primăvara acestui an, procurorii DICOT au anunțat anchetarea unui grup infracțional organizat din județul Argeș, al cărui mod de operare se concentra pe declararea de cantități fictive de deșeuri reciclabile și încasarea de la OIREP-uri a unor sume de bani cât mai mari. În comunicatul DICOT se mai precizează că acest grup infracțional organizat a acționat vreme de 10 ani. În tot acest timp, instituții precum AFM și ANPM le-au dat autorizații acestor firme, au acceptat raportări mai mult decât suspecte și au asistat pasive la fraudarea bugetului de stat. Am pornit în documentarea acestui material cu dorința de a înțelege de ce reciclează România atât de puțin. Și am ajuns la concluzia că statul român nu știe, de fapt, cât se reciclează în realitate. La noi în țară, reciclarea pare doar o afacere murdară, în care toată lumea are interesul să declare cantități fictive, iar instituțiile statului nu fac nimic pentru a stopa acest mod de funcționare. Raportează însă la Bruxelles un procent anual de reciclare aflat la o distanță rușinoasă de țintele europene. Tragedia este că inclusiv aceste procente ridicole par să fie fictive. Președintele ANPM, instituția care raportează datele către Uniunea Europeană, este cât se poate de convingător. ANPM-ul trimite aceste date către Uniunea Europeană. Da. Credeți că sunt reale? Da. Sunt reale. De ce? Pentru că astea sunt datele pe care le primim. Și pe astea le validăm și le trimitem. Validare înseamnă automat, da, sunt bune și le trimite mai departe? Da. La noi, date acestea le trimitem către Eurostat. Pe dumneavoastră, ce vă recomandă să fiți președintele instituției? Pe mine, ce mă recomandă să fiu președinte? Sunt în domeniul mediului, muncesc în domeniul ăsta, vreau să fac lucruri bune, vreau să fac ca mediul din România să meargă din ce în ce mai bine, mă lupt. Sunt tânăr, cu drag de muncă. Buna intenție, deci de apreciat nu este doar asta necesară ca să conduci o instituție, totuși. Credeți-mă că o veți vedea și o să vedeți că vom merge spre bine și ANPM-ul și APM-urile vor avea o activitate foarte bună cât timp voi fi aici. Dar mai important ar fi să știți ce face instituția, cu ce se știu, ocupă, ce date primește ce face și, sincer, instituția. nu mi-ați arătat asta în interviu până acum. Asta că nu vreți dumneavoastră să... Eu vă cred că știu modelul emisiunii și îl înțeleg. Am văzut cum puneți problema și vă mulțumesc.